Ce înseamnă trecerea înaltului în neființă? Nu e neființă. E raiul pentru deschis. Doamne, Și ajută pentru Părinte, el va pe mine că deschide ne-am împlinit. raiul pentru toți clujenii. A iubi clujenii și clujenii este una dintre localitățile care trebuie să-și apere mitropolia. Era cea mai importantă voce a Bisericii Ortodoxe Române. Absolut, absolut. E în pericol mitropolia Clujului? Nu e nici într-un pericol, pentru că aici există un popor care își apără patrimoniul. Nu e niciun pericol. Asta Deci nu se va ajunge, cum spun unii, că nu se va ajunge la nimic. se va ajunge la Sibiu, asimilarea cu cea de la Sibiu. Nu poți muta casa din casă în tinde. Din casă nu poți muta în tinde. Mitropolitul Streza a zis că nu sunt două ardealuri, e doar un ardeal. Da, și capitala Ardealului este... Capitala Ardealului care este? Capitala Ardealului este Clujul. Aici a fost mitropolia acum 500 de ani. Înalte, Ion de la Covazna ar fi bun de mitropolit în viziunea dumneavoastră? Eu nu spun de bun, sunt toți. Ultimul credincios din biserica noastră e bun de metropolit. Înțelegeți? Pentru mine și ultimul credincios din România merită cât un vlădic. Avem un popor, în România oamenii sunt oameni. În România oamenii sunt oameni, să vă mândriți că sunteți români și ortodoxi. De ce credeți că apar discuțiile astea și nici măcar n-a fost pus în criptă în altul? Nu e vorbă multă. Tu știi, se află chemață și necheață, se află în treabă să vorbească. La care n-au nicio conexiune cu Dumnezeu. Își apără ambițiile individuale. Care nu au nicio importanță, de fapt. Absolut, pentru țară, pentru poporul de biserică ortodoxă, pentru România. În fața lui Dumnezeu se merge În fața lui Dumnezeu cu Bartolomeu și cu numele. El Cu numele. deschide raiul. Înțelegeți? Bartolomeu este un om care merită să fie trecut în rândul Sfinților. Eu îl cunosc și ne-am cunoscut. Din câte știu, dumneavoastră a slujit aici la catedrală. 17 ani. În vremurile alea grele. Cum l-ați cunoscut pe înaltul Bartolomeu? L-am cunoscut, nu-mi pot aduce acum aminte și nici nu vreau să mă aduc aminte. Îmi pare bine, sunt fericit că mi-a dat Dumnezeu să ajung aici, să mă întâlnesc cu Bartolomeu. M-am întâlnit duminică dimineața în zori, l-am visat un vis extraordinar. Am avut cu Bartolomeu. Duminica acum care a trecut? Duminica. Și ce ați visat, părinte? Nu încerc să vă spun. Deosebit important. Vis care în caietele mele unde îmi fac însemnările am scris și veți afla, am scris acolo, în caiete. Binecuvântez populația din Cluj. E o populație de mare noblețe, Clujul, de mare noblețe. E înnobilat în tineretul care are aici. Sunt cele mai importante facultăți Clujului. Cele mai importante spitale și medici Clujul. Cei mai buni credincioși. Clujul ăsta este un om, o localitate care are un destin deosebit pentru viitorul României. E mare golul lăsat de înaltul Bartolomeu? Cum? E mare golul lăsat de înaltul Bartolomeu prin plecarea la ceruri? Nu. Nu-i deloc gol. Dimpotrivă, golul e împlinit, Dumnezeu are grijă. Să pună pe cineva drept, nu? Aveți, nu vă răspund. Nu rămâne un gol. De rug din codru rămurea, ce-i pasă codrul e ea? Ce-i pasă lumii întregi de viața mea? Zice Corbuc. Amin.